Și în această dimineață, așa cum s-a cântat, dorința lui Dumnezeu este să te lași și să mă las atins de El. Este cel mai important lucru pe care Dumnezeu vrea în această zi, să te atingă ca să te pună într-o stare după voia Lui. Să ne atingă, să ne pună într-o stare după voia Lui. Îi mulțumim lui Dumnezeu că a îngăduit această zi să ajungem fiecare aici. Eu cred că Dumnezeu are multe să ne vorbească în această zi, are multe de făcut în viața noastră și în locașul acesta. Este important ca noi să ne deschidem inimile și să lăsăm să ne atingă pe fiecare dintre noi. Omului Dumnezeu spunea că aceasta este ziua care Dumnezeu a făcut-o pentru noi, ca să ne bucurăm și să ne veselim. Este important ca astăzi să ne bucurăm. A venit fiecare dintre noi și Dumnezeu ne cunoaște pe fiecare. A venit după multe, multe vremuri și mult timp. Și atât că Dumnezeu, prin îndurarea și prin mila, a hotărât o locație în care să venim să ne închinăm și să ne punem viața la dispoziția lui Dumnezeu. Binecuvântat să fie numele lui Dumnezeu. În vecii vecilor. Ce aș putea să vă spun decât că sunt vremuri grele și vremuri tulburi. Și avem nevoie de ajutorul lui Dumnezeu mai mult ca orice când. Și mai ales noi care am făcut un legământ cu Dumnezeu. Tânjim după dragostea lui Dumnezeu. Tânjim după prezența lui Dumnezeu. Și avem nevoie și unii de alții. Avem nevoie de Dumnezeu, dar avem și nevoie unii de alții. Avem nevoie să trăim o viață frumoasă, să ne putem bucura unii de alții, atâta vreme cât Dumnezeu mai hotărăște să fim în această țară și în această lume. E prea târziu dacă nu ne respectăm și nu ne iubim de acum. E prea târziu unul dintre noi când va pleca să spună ce minunat eram și cu fratele s-am pus unul. Acum, să învățăm. Să luăm o decizie. Aleluia. Să luăm, de fapt, decizii noi în viața noastră. Să spunem, Doamne, tot am alergat. Tot am alergat prin lumea aceasta și prin țara aceasta. Dar vrem să ne așezăm viața în mâna Ta, Doamne. Aleluia. Vrem să ne așezăm cu totul în brațele Tale, Doamne. Vedem că despărțiți de Dumnezeu, așa cum spune însăși cuvântul, nu putem face nimic. Și dacă Dumnezeu ne-a strâns pentru o vreme, pentru o vreme aici, haideți să ne purtăm ca niște copii ai lui Dumnezeu, cu toată dragostea, cu toată iubirea, răspândind în jurul nostru mireasma dragostei și luminii. Pentru că Dumnezeu a spus, voi sunteți lumina Lui. Amin. Voi sunteți sarea acestui pământ. Amin. Deci atunci când spune despre lumină și despre sare, trebuie să înțelegem că vorbirea noastră, începând din acest moment, trebuie să aibă gust. Să fie frumoasă, să fie plăcută, să fie un cuvânt de ridicare pentru fiecare. Eu așa am înțeles, omul lui Dumnezeu are totdeauna cuvinte de ridicare și de zidire. E ușor să dă, e ușor să arunci o vorbă, dar e greu atunci când fratele tău, când sora ta este doborâtă, să vii cu un cuvânt de ridicare. Și o Dumnezeu oameni ca aceștia vor. Și noi cred că începând în această zi, vrem să fim oameni care să ne punem în mâna lui Dumnezeu. Să lucreze cu noi și prin noi, pentru că este nevoie. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Cred că mulți l-am întristat pe Dumnezeu în vremurile acestea și în luna aceasta. Prin vorbirea noastră, prin purtarea noastră, poate am vorbit că nu e bine lucrul ăla, poate am discutat că ăla n-ar fi bine, ăla n-ar fi bun, dar Domnul, să știți că este singurul care este bun și știe toate lucrurile. Cuvântul lui Dumnezeu ne mai spune un lucru. Că toate lucrurile ne face frumoase. Doamne, mă hotărâtă de El. Și iată ce a spus Dumnezeu. Aceasta este ziua care a pregătit-o pentru noi. Să ne bucurăm și să ne veselim. Ne ridicăm în picioare.